Salutare dragilor și bine v-am regăsit la un nou livestream. Văd că a început, însă e o mică prezentare momentan, deci nu ne așteptăm la foarte multe chestii, ci arată așa câteva mici chestii. Așa că o să dau drumul la sunetul de la streamul acesta, să-mi spuneți dacă se aude bine, o să-mi las vocea puțin mai încet. Și o să oprim și muzica. Acum sper să nu fie cu vreun copyright sau ceva. Mi-am lăsat vocea puțin mai încet, să-mi spuneți dacă se aude ok. Ia să vedem noi ce se întâmplă aici de data aceasta. I live for clutter in my Sims builds. We've got so much new content coming. Take you on a tour of the Sper să nu se blocheze sau ceva. Salut, bine ați venit, salut, salut. Dacă bagă... Cine știe? Așa m-au auzit și eu, dar nu cred neapărat că se vor adăuga cai. Nu știu ce să zic. Aici sunt persoane care au reacționat când au auzit cu Sims 5. Nu știu dacă e aceeași persoană care a participat și la data trecută. Sau măcar ceva cu animal. Da, vedem. Da, Ștefan, salut, bine ai venit. Ah, Project Renee, uite. Ia să vedem că ne arată ceva iară de Sims 5. Hey Mercy, how are you doing? Good to be here. Grant, relax. You're good. We're good. This is gonna be a good time. You're gonna be talking to me. You're Cred că vreo 30 de minute va ține streamul, 40 de minute. What's going on? What's the... Ia să vedem. Yeah, let's just get to the juicy stuff. You got the 411. So tell us. Ia stați că am oprit sunetul, cred. Well, a small part of the experience. What we're doing is early days play testing, and this is just the start of an incredibly long journey. There's a lot to do, and I'm talking years out, but it is exciting, we're moving, and things are finally starting to happen. Deci e vorba de ani până se va lansa, însă fac deja playtesting. What is playtesting and what did you explore with this first playtest for Project Renee? It's a good question. So with Project Renee, we want to develop this hand in hand with our players from the very beginning. So we're trying to take small snippets of the game, share it with a limited number of people, and find out what works, what's fun, what's too complicated, what needs to be revised. Deci vor fi câteva persoane care vor fi alese pentru a participa la chestia asta, să testeze și să vadă dacă sunt ok cu ce vor ei să introducă. Deci poți schimba materialul, culoarea. And then all of your creations can be shared, uploaded, downloaded, so that we can start testing our UGC backend. All of this on both mobile and PC. It's a lot, and it's been a really fun. Deci e multiplayer pentru PC și mobile. Deci vei putea face în același timp să joci. Starting with PC and mobile, you guys showed that cross-platform compatibility, and with The Sims being such a large game, there's some concerns that it might be a little bit of a, I guess, shallower experience. And so, how are you navigating taking that from a PC system to now a mobile device? This is a huge challenge, but the thing that excites us so much is that we can basically remove the barriers to play for The Sims. So what we mean by this is that you can have that deep dive on your PC, play for 4 hours, change every single thing about a piece of furniture that you imagine, typing in RGB values and changing every single part. Sper să nu rămână interfața asta că e groaznică. True rich experience that you're used to. But then on the go, you can grab your phone and maybe it's a different experience. Deci astea sunt imagini din Sims 5, ca să știți. Or grabbing the stuff that you've already created. But what this means is that
you can now play The Sims wherever you are, without barriers, without restrictions, and we think that's really powerful and really exciting. That is exciting. So let's say I'm like inspired by you right now, and I take out my phone, create you now, think you look really cool, and then take that creation of you and actually like play with this creation of you on my PC. 100%. Deci, practic, tu poți să-ți creezi pe telefon o cameră sau ceva și să o pui în jocul pe PC. Da, nu sună bine deloc cu telefonul, ce naiba. So in this case, I could be playing Project Renee on my PC at home. Boom, I hear him crying, he's up, we're gonna go out and about, go to the park. So then I might continue what I'm doing on the park bench while he's safely sliding, and I can just pull out my phone and continue where I left off. The idea is that we can customize each platform to match the play style, the person, and what they're doing and when. And again, that's really exciting. It's very difficult. It's not easy. It's something we have to figure out, but it's really, really exciting for us. Însă e interesantă chestia asta, chiar sunt curios cum va funcționa. I agree, that is super exciting. I'm telling you, I would play the Să spuneți dacă vreți să vă traduc mai mult. Sounds like you're giving me that capability, so I'm thrilled. But I actually also want to ask a little bit about the multiplayer experience. The Sims historically has been pretty much a single player game outside of like The Sims Busting Out and The Sims Online. And there's been a long-standing discussion on whether, you know, the next iteration or the evolution of The Sims should be multiplayer or single player. So I'm very curious to learn, like, where's Project Renee landing in there? Project Renee can be both. So this is a big deal, but the reality is that yes, we know that our players want to have that intimate personal experience where they're exploring stories and ideas in Deci single practic player, e și partea de single player. There are also really cool things you could do with others where you could share. Dar e vorba și de multiplayer. Now, one thing to keep in Eu mind is sper that cumva să nu fie doar să creezi lucruri și să le împarți cu alții. It is not this public shared space where everything you do is always with other people. You could play on your own, on your terms, and then Hello, again, bine venit. when you want, on your terms, you can invite others to come and play with you. Deci se poate. Deci poți să inviți alte persoane să joace cu tine în joc. Cum e acum cu multiplayer-ul, dar asta bine, mult mai avansat cu siguranță. I would be very, very excited to play with friends, but there's also times where it's like, Pal, dracu scaun. disappear into my own story and kind of like do my own thing. So I think that's super exciting to Dar know are și that parte you're de looking for poveste. Project Renee to do both. So my last question. Ia, What ultima stage are we întrebare. at with Project Renee? În You ce know, stagiu? Ia să vedem. Playtest, releasing next month. I'm kidding. Not releasing next Și month. că releasing But where next are we at month, in că this se lansează journey? luna viitoare. Players Face asta o expect to glumă. see in the months and years ahead. Ia să vedem. Yeah, so right now we are really focused on analyzing our recent playtests so that we can use that information to make the game better. We have a long path ahead of us to make Project Renee awesome, but like right now, we need to introduce our tools to our players in a better fashion. We need to make the mobile experience more accessible. Deci ei sunt la început, practic, cu jocul, foarte la început. Curate and recommend UGC content that other players have made to other players so that you find the best stuff that will make your game better. Încă caută So chestii pentru there's a lot haine, there that you pentru can figure fashion, out pentru to put into design. your build. So again, it's really early days. We are trying to analyze our last test and really see what we learned and what we could do about it to make the game better. So you can expect regular updates from Project Renee. In summits, we're going to keep talking to you, keep sharing. Deci We o also să have more tests coming out where we're going to evaluate different parts of the game. New apar mai snippets, multe more noutăți details despre on that soon, când se more lansează details câte on ceva, how când to mai be fac part ei of câte these ceva. tests. So it's years out, early days. It's a long time process that we want to work with you on, but we're going to keep talking about it, and I can't wait to share more. Nu So știu. we see you, Nu Lil are. Renee. Well, thanks so much for joining us, Grant. My pleasure. It seems like you guys got Yeva going on back there, so can't wait to see what else you got coming in. Deci de aici momentan încă n-au dat niciodată de lansare, ci doar testează în continuare tot felul de chestii, deci nimic nou. Look at this little Bob, it's so Uite-l pe cute. domnul Bob. But before Ce mi-ar we jump plăcea să-mi și o further chestie de in-game aia. with The Sims, did you peep the Simlish out there? Hai că asta cu Okay, cu you Sims did it, 5 'cause I'm not only going to tell you, but I'm going to Nu teach sunt you multe a new lucruri. Simlish word. No, I will need it unless one wants to give us a call. But if you didn't know, Simlish is the fictional gibberish in-game language for the Sims universe, and the word I'm teaching you Ne spune ce se is întâmplă, yella, ce e cu which Simlish. translates to hella, an adverb meaning very or extremely, Uite, învățați or puțin, adjective Simlish. meaning a lot of. For example, Project Renee clearly has yeva going on behind the scenes, and we're yeva excited to share it all with you through the Behind the Sims series. But okay, let's move on. We got yeva Cred că astea news, vor fi Sims foarte multe updates, behind the Sims scenes-uri mobile, de astea Sims când vor mai face Replay, ceva în and Sims 5. 4. So take it away, Sim Guru Pedro. Dar hai să vedem ce se întâmplă cu Sims 4. Ia să I'm vedem. Sim Guru Pedro, the community manager for the Sims Mobile, and I'm so excited to share Sims what's coming Mobile. next for the game. With the Yes, upcoming Adam. birthday of the Sims franchise,
we wanted our players to celebrate it in style. Văd că And what better way to do folosesc that foarte than mult with a disco mobile-ul, văd că club îl împing foarte mult. That looks awesome. And I know my Sims are absolutely gonna love this. And I hope you are ready to boogie on the dance Și floor. nu uitați, dragilor, să lăsați și voi un like. Haideți, 25 de like-uri, ce We also naiba. have the 5th anniversary of the Sims Mobile. We have a treasure hunt planned for this, which will include awesome new items that we know you're gonna love. And you may also want to Deci keep în an The eye Sims out for Mobile 5 vor adăuga anniversary lucruri rewards noi. as Uite, well. spre For the exemplu, 4 K-drama din fans High out School there, Years. you're gonna love the upcoming Sim Festival, a 60-day recurring event. For our 11th season, we're bringing rewards inspired by Korean architecture and fashion to the game. And with that reveal, let's take a look at an NPC who is unique to The Sims Mobile. Meet Jenny. Jenny is a new age Sim artist Festival. with strong roots to her Korean heritage thanks to her grandparents who raised her. Asta cred că And nu the era cu house Sims template for this Festival festival pass în is mobile. Jenny's home and studio. Nu știu, sigur nu l-am jucat So foarte let's mult. take a sneak peek at what's brewing inside our designers' minds. Ia să vedem câteva As you can see, chestii. the house is going to be a blend of traditional Korean aesthetics Arată mai with bine modern, contemporary față de touch. mobile-ul You can expect a lot actual. of wooden surfaces, straight lines, Se apropie de Sims open 4. spaces, and natural light. So what are you waiting for? Download the Sims Mobile today and get yourself ready for a charming Korean experience. Deci And now, dacă our îl iei friends on the acum, Sims Free Play primești ceva have some pentru joc. exciting news to share. Let's see what they're up to. Ia să vedem. Free Play, asta este celălalt joc, ca data trecută. Cred că vor arăta cu infantul la final, mai mult ca sigur. We heard it was someone's birthday! Happy 23rd birthday, The Sims! Let's put some tunes on to get the party started. We haven't updated the music in Momentan nu mă Sims Free Play pasionează since the foarte game mult first partea came asta out. cu mobile-ul, We're cu definitely ready for some Sims new Mobile things. sau Free Play în niciun caz. Recently, we asked our community what songs from the last 23 years of The Sims they wanted in free play. We received thousands of votes for iconic tunes from all The Sims games. We're excited to S-a share pus la the votat highest ce melodie rated să tracks that adauge have made în it free into the play. game and Serios. are available right now. Enjoy Sims 1 Neighborhood. Hai că astea sunt de copyright, melodiile astea cu siguranță. Sims 2 theme. Da, și eu l-am jucat, dar foarte puțin. Uite, melodia din Sims Sims 2. 3 theme. Ia să vedem. Ta-na-na. Eram sigur. Deci eram 100% că asta era melodie. It's The Sims from The Sims 4. Ia. Melodia de start, de când s-a lansat jocul. Plus, a bonus track from The Sims Mobile. Love it. Just click on any stereo in your game to find Pentru, a Sim uite, FM station. adaugă content nou pentru celebrating. 23 de ani de la Free As a Play. surprise for our De la 11th Sims, birthday de la last primul month, Sims. we revealed that Sims Springs is expanding with a third area to the desert map. Sims Springs is a tumbleweed town with untapped potential Sims waiting 2, for your din Sims to Sims build 2 it from the ground up. And we have an update on how it's tracking. Coming April, Neighborhood 3 Haideți cu 30 de like-uri, more dragilor. unique fixer-upper house lots for you to customize and make your own. As your town evolves, the grand No, no, prize no. is an amusement park full of rides. The first two Sim Springs neighborhoods are already available, so check out the Sims Free Play website for all the details on how to get started. Nici pe mine nu mă încântă nimic Coming momentan. up next, The Sims 4 is celebrating The Sims 23rd birthday by announcing a new bundle of joy. Let's take a look. Păi da, pentru Sims 4 ceva că s-au făcut 23 de ani de la lansare, nu pentru Sims Mobile în PC. Infantul, priviți. Haideți că e infantul, gata. Asta e, ia. Uite, it's a baby. Deci ăsta e infantul. Seamănă cu un toddler puțin mai mic. Little one. Ah, ce drăguț e. Nu cred, ia uite, îi dă... nu cred, îi dă să... Șmecher. Ia uite, îi face baie în cadă, șmecher. Deci ăsta e infantul. Cute treats. Opa. Nu cred ce drăguț arată. Mamă, și plâng toți, deci dacă e unul încep toți. Uite, și-au pătuțul ăsta, vedeți ce drăguț? Deci ăsta e infantul. Ia să vedem când se lansează. Expecting 14 martie. Yuhu! Bun, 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 bun. It's the way I've literally stopped my current Legacies game Schmecker. for this update. Your girl here is proud to admit she is 10 generations in and will be counting on March 14th. Deci pe 14 martie este așteptat, nu că se și lansează 100% sigur. Thank you. But seriously, what goes into creating a whole new life stage? Check out this behind the scenes look the team put together into the coming update. Ia să vedem.
Ia uite-i. Ok, influence behind the scenes. From the very first days of this project, the objective the team rallied around was to surpass player expectations for Graham Nardon de vechi în Sims. Now, our vision to accomplish that was to add infants as an entirely new age, resulting in a much more natural progression through Sims' early stages of life. When you add a new life stage to The Sims, there are a Cum lot vi se of pare? challenges. We had to figure out how to display the Ia o fix de ziua mea. Ia uite aici, ia. stand on their own. We tried a lot of ideas. Some worked great, some didn't work so great, and a few were just plain creepy. Astea sunt schițe. Oh! We created a lot of new technologies. So now in the game, while holding an infant, you are able to sit down while still holding them. You can also Uite, poți să-l ții în brațe, ce drăguț. Ia uite, șmecher. Since infants are just starting to develop their motor Chiar e o skills, chestie figuring mișto. out how to move their limbs and weight around, you'll see they tend to flop around with over-exaggerated, uncoordinated movement. A great example of Ce this is tare. how they transition Chiar from e un sitting pas destul de to mare lying pentru back. seria The Sims 4, I să got to știți. animate the crawl up and down of the step. I really wanted the player to kind of Cred că femeia asta are vreo see 10 copii, de știe toate mișcările la copiii They ăștia. move with such a singular focus. So they'll take a moment to notice the step and then they start to break it Ia uite. down one tiny movement at a time so Fac. they overcome this obstacle. Deci e un and toddler continue on mai the way. micuț care nu Definitely știe la fel de multe ca un challenging, toddler. but also super Deci o să fie și mai greu de jucat cu copiii. When creating the voice for the infant sim, we had the unique challenge of finding a voice that was realistic, Aici but one that vocea was still copiilor, cute when making ca să o facă distressing realistă. vocalizations, like crying or whining. The cute checkbox was definitely checked. Cute. The Dar chiar arată foarte bine. able to be fully customizable from head to toe. We added new barriers in pant clothing, shoes, hair. A, deci stau în nestul ăla cum ar veni copiii, vedeți? Accesorii, ia uite. In pant teeth and birthmark. A, ia uite și semne de naștere. Alea sunt semne de naștere. Și uitați toddlerul. Și cu animalele. Bun, s-au gândit bine. Be sure to check out Oh, all those hello. fun activities you can do with your infants and create your own Foarte hilarious drăguț. and adorable moments. Șmecher, șmecher. Dragul de el. Zici că arăta ca al meu acum un an. Ia. A, s-a întors înapoi colega. Hai că m-am și speriat naiba. We're not even done. Remember one of the expansion packs we teased? Oh, ia fiți atenți că ne zice și de expansion pack. Mamă! Ia să vedem, ia more to share. Are mai multe să ne arate. Ia să vedem. Hai, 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 hai. Meet the family. 2 februarie. 2 februarie? Deci cred că apare Generation, Meet the Family. Deci pe 2 februarie. Iuhu! Șmecher! S-a ridicat părul pe mine! Deci cred că apare Generation. În 2 februarie aflăm. Cred că ăsta a fost o summit-ul, să știți. Oricum interesant. Da, mulțumim, mulțumim, mulțumim. Ce pot să zic? Da, foarte interesant. Deci, ca să înțelegem din toată chestia aceasta, am să las o leacă mai încet, că nu cred că mai are ceva să ne spună acum. Aici sunt chestii de ce au înregistrat ei caturi. Deci, în 2 zile aflăm expansiunea, care cred că mai mult ca sigur va fi cu Generation, cred eu, Meet the Family, adică să faci cunoștință cu familia. Și știm că pe 14 martie primim infantul. Pentru celelalte Sims Mobile și Free Play nu mă interesează neapărat, dar oricum am aflat lucruri destul de interesante, ceea ce este foarte fain chestia aceasta. O să fac și un clip pentru mâine în care o să vă prezint toate lucrurile acestea, o să vorbesc mai pe lung pentru fiecare în parte, pentru că aici poate nu s-a înțeles foarte mult din tot ceea ce au prezentat ei. Însă trebuie să rămânem cu chestiile astea două. Infantul pe 14 și pe data de 2, adică peste 2 zile, joi, nu? Da, joi, aflăm noua expansiune. Așa că, da, cam asta este ce am văzut de data aceasta. O să dau acum puțin drumul la muzică. Programul este în felul următor. Eu am reușit împreună cu o altă abonată să spuneți dacă muzica este ok și se aude.
să instalăm multiplayer-ul. L-am și testat, funcționează totul bine. Dacă o să vreți să jucați și voi, pe următorul live o să facem și o prezentare a multiplayer-ului, să vedeți așa cum arată. Este contra cost, bineînțeles, dar veți avea posibilitatea să jucați cu mine și să jucăm mai mulți împreună în același timp. Dar asta o să testăm și o să vă arăt exact despre ce este vorba. Nici nu știu dacă mai am ceva să vă zic. Nu o să fac în seara aceasta un live mai lung, pentru că nu asta mi-am propus, am zis că ține doar de chestia asta de behind the scenes, așa că mâine o să vă pun un clip în care voi face un rezumat la ceea ce s-a întâmplat în această seară. Și da, cam acestea sunt toate informațiile, așa că eu, dragilor, vă urez o seară frumoasă și să ne auzim cu bine și data viitoare. V-am pupat, ceau, o seară bună, pa, pa! She said, baby, what you gonna do about it? Loving your vibe, girl. That energy got me going. Yeah, that thing's so vibrant. I wanna know if you can give me the keys to your heart, baby. All I need is you. All I need is you. She need me like heartbeats. Drive me the bed like a RV. Hugging the curves on that body. She bring the heat like wasabi. Promise not to test your heart. Never. We just can't be kept apart. Yeah, yeah. Baby, you the best by far. Always go the extra mile. Yeah.